Blanca, află că din leagăn Domnul este ardonie, căci născută ești copilă din nevrednică iubire. Curând, în schimb, la Sfânta Ana, vei găsi la cele stele mângâirea vieții tale, mângâirea feței mele. Nu voi, Tată, să usuce al nostru tânăr vesel. Eu iubesc vânatul, jocul, traiul lumii alții vesel. Nu voi poru să ne luptă aici, în ajunge la călcâie, să orbesc cetit pe carte în fumul vânt de tămâie. Știu mai bine ce-ți priește, las de-a lui orice gând. Mări în zor de zi plecavă către schiptul vechi și sfânt. Ea aude, plânge, parcă-i menea să plece lume, dus să te pustie gândul și te întorc fără de mine. Și plânge, înfrână calul, calul ei ce alb cădeau, îl netează între poama și plângând îi pute șapă. Se arântă pe el și pleacă. Părul mântul, capul în pieptul, se uită înainte, nu privește în drăt. Pe cărări pierdite în vale, merge cu ori fără de capăt. Când a stâlnit raza roșii, a sfințit în cer, scapăt. În mijloc de codul ajunse, în cătei înalt și vechi, un izvor luce în strajă, sună dulce în urechi. Și ce cumce să sune, preamăt, fermecat și dureros, inima e creștea de dor al străinului frumos. Cu ochi mari la ea se uită, plin de vis, duioși plutin, flori de tei în pări negru și la șold un col de argint. La castel în poartă, calul, stă a doua zi în scumele, dar frumoasa lui stăpână a rămas pierdută în lume.